Neața, astăzi nu vreau să o lungim, o să mă filmez eu astăzi pentru că Denis Mingea de tenis, Geta Ruleta, Nelu Ciocănelu și Dexter de Tester nu poate să filmeze și nu l-am nici pe Harry Potter cu mine. Trebuia să fie un episod un pic diferit, trebuia să mă duc pe Transalpina cu noul Lexus LS, dar mi s-au încurcat un pic planurile, așa că o filmăm aici la capătul pământului. Da? Deci aici e pământul și ăla e capătul lui, deci la capătul pământului. Nu vreau să o lungim. La 70.000 am o cameră de bord pentru voi, Miviu din asta de filmează 1080 și are și unghi de 130 de grade și nu uitați că la 100.000 de abonați împreună cu Piese Automoreni dăm o mașină cadou, mașină pe care o puteți câștiga dacă urmăriți instrucțiunile din descriere, practic doar să cumpărați o piesă de la ei, ori de oriunde din țară. Și mai avem încă o mașină 0 km care urmează să vină cam într-o lună așa. Dar pentru toate trebuie să fiți abonați. Vă mulțumesc că vă uitați la mine. O să fie un clip lung, nu că n-ar fi toate lungi, dar aia este. E 8 dimineața, s-a trezit dulceața, mașini cu Luci Popa începe. Acest clip nu putea fi realizat fără prietenii noștri de la mașinilacheie.ro, platforma prin care poți compara și poți rezerva oferte de închiriere auto de la peste 50 de firme de rent-a-car, nu știam că sunt atâtea, din peste 14 orașe din toată țara. Știam că sunt peste 14 orașe în România. Cum funcționează? Cauți pe Google www.mașinilacheie.ro, dați alege orașul, perioada și sunt prezentate mașinile disponibile, ofertele calculate și explicate, apeși pe rezervă și mașina îți este destinată ție, garantată ție, e a ta. E simplu, intră pe mașinilacheie.ro și planifică-ți următoarea călătorie, ai linkul în descriere. Și pentru că vă uitați la subsemnatul, aveți codul LUCIPOPA50, adică 50 de lei reducere la următoarea închiriere. Baftă! Și acum, hai cu clipul. Lexus LS Luxury Sedan, primul Lexus din istorie. Suntem la a 5-a generație, bă, ce au trecut ani. În 1989 a apărut prima generație de Lexus menită să se bată cu Lexus S-Class la o fracțiune de preț și le-a cam ieșit. Evident, era brand awareness-ul ăsta, brand image-ul, care nu i-a lăsat să evolueze mai mult și au avut nevoie de timp, așa cum se întâmplă cu Genesis mai nou. Pentru că și acum Genesis G90 se bate cu S-ul, dar n-are sigla aia de merțan acolo. Ei bine, Lexus a reușit să devină un producător premium luxury mainstream, să fie cunoscut prin fiabilitate și atenție la detalii. Eu v-am mai spus povestea cu măsușa mea din America, că avea un Lexus RX și voia să o schimbe și aștepta să se strice ca să schimbe mașina și nu se mai strica dracu o dată mașina și bine, până la urmă și-a luat tot un RX, dar modelul nou. Generația asta este generația a 5-a, așa cum o vedeți, versiunea facelift, an 2022. Singura diferență față de 2023 este sistemul de infotainment. Prețul mașinii este de 145.178 de euro cu TVA inclus, dintre care 1.168 de euro fiind doar vopseaua. Mașina se fabrică fix în aceeași fabrică în care se făcea în 1989 și Lexus încă folosește tehnica modelării în LUT, deși tehnologia CAD, asta, Computer Aided Design, este mult mai eficientă din punct de vedere proiectare, dar oamenii vor să fructifice experiența artizanilor Takumi și Takumi e un fel de model pentru această mașină, un fel de leitmotiv. Echiparea este President Wood, cam a doua din 4, culoarea este Sonic Titanium, care arată foarte bine. Lexus are 30 de oameni care lucrează numai la vopsea. Avem pielea semi-anilină Sandstorm și Artwood Herringbone Ornaments la interior. Dacă tot suntem la capitolul vopsea, hai să vedem și grosimea stratului. 0,20 și bănuiam că ar fi un pic mai gros. La, nu știu, Volvo 0,15, la Land Rover 0,15. Aici avem 0,20, uite pe ușă avem 0,15. Pe capotă e un pic mai groasă pentru că sunt pietricelele care posibil să lovească vopseaua. Câte L-uri vedeți aici? Păi eu văd așa. Din siglă, în grilă sunt mai multe L-uri care formează grila, în faruri mai multe L-uri, la oglinzi un L. Toată mașina asta, asemenea multor modele Lexus, folosesc L-ul ca un leitmotiv și le-a ieșit. Grila pentru unii poate părea exagerată, pe LS nu pare atât de exagerată. Apropo, vreau să spuneți în comentarii cum vi se pare mașina asta, dacă e frumoasă sau nu. Chiar dacă grila este din plastic, matrița este produsă manual de către un artizan Takumi care prelucrează metalul. Yeah! Farurile, după cum le vedeți, au lumină de zi cu LED, semnalizare cu LED, fază lungă, fază scurtă, lumină de
ceață și cornering, totul cu LED. Avem și imagini noaptea cu ele. Farurile folosesc tehnologia Blade Scan, adică o unitate cu 12 diode LED și o oglindă în formă de elice de vapor. Se numesc Blade pentru că dacă la Matrix fiecare pixel în parte sau un bloc de pixel ajută să nu orbească mașina din față, la Blade Scan ai o lamă, o coloană care se stinge practic și din mai multe coloane se stinge câte una. De exemplu, astea sunt coloanele și când vine o mașină din față, pac, se închide una, pac, se închide cealaltă. Cam așa se întâmplă. Și așa se văd farurile noaptea. Vedem, avem cornering pe fiecare parte și acum ia să-l aprindem. Hop. Așa se vede fază scurtă, cu head-up display și fază scurtă, fază lungă. În mers n-am apucat să fac, dar sistemul merge bine. Un sistem Matrix normal, foarte eficient. La mașina asta nu am primit plângeri gen flash-uri din față că îi orbesc pe cei din față. La alte Matrix-uri am mai primit, la ăsta nu. Știe să delimiteze foarte bine pentru că delimitează pe coloană, nu delimitează neapărat pixeli individuali astfel încât să nu orbească mașina doar la faruri sau la fețele șoferilor, nu, delimitează toată coloana unde găsește mașina. LED-uri și în oglinzi, doamnelor și domnilor. Și în spate LED-urile 3D compuse din mai multe L-uri și semnalizări dinamice, doamnelor și domnilor. În faruri scrie și Lexus și evident avem reflectoarele de America, să nu facă mai multe componente pentru mai multe piețe. Aici în mare parte avem o grilă plină cu efect estetic, însă aici avem și o priză de aer normală care ajută la aerodinamică. Practic ia aerul care lovește mașina și îl trece pe lângă, face un outwash pe lângă roțile față și ajută la îmbunătățirea coeficientului aerodinamic de 0,28 al mașinii, care este unul foarte bun pentru clasa asta. Majoritatea Lexusurilor hibride sunt cu motor amplasat transversal. Ăsta e cu motor amplasat longitudinal și are câteva particularități. În primul rând, avem suspensie multilink și față și spate. Avem amortizoare pe perne de aer și suspensie variabilă, cum îi zice Lexus AVS. O tehnologie cu 650 de nivele de amortizare, practic. Deci se schimbă automat în funcție de stilul de condus, modul de condus, suprafață de rulare și așa mai departe. Și în același timp compensează și rulul în momentul în care roțile sunt virate. Bravo! Dar mai face o șmecherie foarte mișto suspensia asta, pe care o să o prezentăm când o să deschidem ușile. Și există și un creier în spatele mașinii, un modul Vehicle Dynamics Integrated Management, VDIM. A apărut odată cu apariția modelului în 2018 și practic urmează 6 tipuri de mișcare, controlează mișcarea mașinii. Și sunt 6 tipuri, deci avem așa: longitudinal, vertical, lateral, rotire, yaw, cum zic englezii, roll, adică ruliu, și tangaj, adică pitch. Ei bine, creierul ăsta se ocupă de toate aceste mișcări și ajustează controlul stabilității în concordanță. Lexusul LS are în mod normal 14,7 cm, deci aproape 15 cm garda la sol, și aici în fața ai 20 de cm ca să nu te urci pe borduri. Însă mașina are un secret, are un mod lift al suspensiei pe care îl poți activa din buton sau care se activează automat când deschizi ușa. E bine, în cazul de față mai urcă garda la sol aici cu 3 cm, 3,5 cam așa. Deci ajută și funcția asta de lift a mașinii. Fiind un Lexus hibrid, ai lău cu contur albastru. Dacă este electric, nu o să mai fie cu contur albastru, doar hibridele au contur albastru, pentru că Toyota și Lexus încă nu cred neapărat în ideea asta de mașini electrice, că ăsta ar fi viitorul. Ei merg pe hibride foarte mult, ceea ce e respectabil pentru că sunt asumați. Spre deosebire de multe alte mașini din clasa asta sau mașini premium, nu avem grilă activă, e o grilă deschisă. Mașină mare, mașină grea, 2,4 tone. La gol are nevoie de frâne mari, 400 mm pe față, 335 mm pe spate, ventilate față-spate, atenție, nu perforate, doar ventilate, și acesta este modelul de jante pe echiparea asta, President Wood. Cert este că jantele astea arată demențial și îmi place că sunt lucioase, sclipesc acum, mai ales când mașina este curată, îmi plac foarte mult. Ce-i drept, atunci când mașina este ridicată, par un pic, pasajul roții pare un pic gol așa, dar nu e nicio problemă, nu vreau jante mai mari, vreau confort mai mare, dacă se putea mai mici, luam mai mici. Și am impresia că pe versiunile de bază ai jante ceva mai mici.
Aici, în zona parbrizului, avem degivrare specială pentru ștergătoare care au diuzele integrate în ștergători și atenție, nu poți, efectiv nu poți ridica ștergătoarele. Deci dacă te supără cineva cu un Lexus LS, nu-i poți ridica ștergătoarele. Sistemul de camere de la Lexus e montat acolo sus și de senzor și de camere e montat aici sus pe parbriz. Avem suita de sisteme de asistență Lexus Safety System, avem Pre-Collision Assist, un fel de pre-safe ca la Mercedes, avem Pedestrian Alert, avem Steering Alert, Active Steering Alert, mașina virează dacă detectează un obstacol, Front Cross Traffic Alert, care e foarte șmecher pentru că îți arată în head-up display din ce direcție vine mașina. Evident, pilot automat, cu radar, recunoașterea semnelor de circulație, lane departure, blind spot monitor, blade scan-ul de la faruri și asistență la parcare, care memorează locul de parcare ca tu să parchezi mai ușor data viitoare când ajungi acasă sau la amantă. Hai să vedem un pic oglinzile care au blind spot monitor, au și aici o porțiune ca să vezi mai în exteriorul mașinii, mai ales că e o mașină destul de măricică. Camerele, pentru sistemul de camere 360 de grade și în zona asta e un pic greu de spălat, îmi pare rău că e murdară, n-am fost eu foarte atent și evident avem și motivul de L aici. Avem o fantă din asta, o rachetuță, cum îmi place mie să le zic, pentru reducerea turbulenței și îmbunătățirea aerodinamicii și observăm că oglinda e pusă destul de jos aici pe ușă, nu e pusă aici la îmbinare între montant și ușă. Cum vi se par oglinzile? Mie mi se par nu că mici, dar forma generală a oglinzilor mi se pare că nu prea se pupă cu restul liniilor mașinii. Dar asta poate să fie doar părerea mea. Și acum hai să trecem la câteva detalii un pic interesante. Evident că avem keyless și în față și în spate, dar uitați-vă, sau mă rog, ascultați că e lavaliera pusă, să e microfonul pus exact lângă ușă, dar m-a oprit foarte tare. Abia se aude încuietoarea. Deschidem ușa creștine și dacă vrem să o poziționăm, observăm că avem multe opritoare, însă poți să o pui undeva și pe la mijloc, adică nu e nici Porsche Panamera sau Bentley să pui unde vrei tu, dar nu e nici mașină normală cu puține trepte la opritor. Avem soft close, se observă, da? Și hai să vă arăt și în spate, că poate în spate se vede un pic mai bine. Soft close. Vedeți, mașina așteaptă destul de mult până să închidă ușa, ca nu cumva să-ți prinzi degetul. Dar ia fiți atenți aici. Singura mașină la care am văzut chestia asta. Keep fingers away from the door when closing. Door closes automatically when partially lashed and could cause injury. Da? Deci Toyota știe că e posibil să rămâi fără deget. Rămânem la uși la geamuri, geamuri dublu laminate, evident, și două trepte. Se aude cum motorul se oprește. Ia să vedem dacă avem protecție. Evident că avem. Ia. Avem, dar credeți-mă, cred că îți prinde mâna un pic până a trebuit să apăs cu ceva presiune ca să mi-o simtă. Și mai e un detaliu. Avem aici comenzile pentru oglinzile laterale. Stânga-dreapta să le reglezi. Dacă dai marș arier, coboară ambele geamuri. Poți tu să rabatezi oglinzile. Însă dacă ai apăsat butonul de auto, se vor rabata în momentul în care încui mașina. Dacă nu ai butonul de auto, atunci ele nu se vor rabata și vor aștepta să rabatezi tu manual. Deci, practic, butonul ăsta de auto e butonul de auto pentru butonul ăsta de manual de aici. Interesant. Aici avem lemn prelucrat manual folosind tehnici de prelucrare a lemnului pentru instrumentele muzicale. Ești nebun. Iar aici patternul este construit prin alegerea și asamblarea manuală a bucăților de lemn ca să păstreze simetria acestor patternuri. Se vede patternul, da? Foarte mișto. Poți să ai sticlă aici, poți să ai un pattern origami dacă vrei. Din ce am înțeles, pielea de pe fețele de ușă este piele ecologică, nu este piele reală, însă pe tapiserie este, pe scaun este piele normală. Avem consola asta plătitoare care a fost copiată de Mercedes în ultima perioadă, că asta a apărut înaintea S-clasului, și buzunare care nu doar că sunt capitonate, dar au burete aici. Ești nebun la cap, deci acoperite cu piele din asta. Ai în meniu un buton off pentru height control, ca să nu se miște suspensia atunci când tractezi mașina, când o urci pe cric sau pui lanțuri pentru zăpadă. Evident îți spune aici Warning Air Suspension. Am observat asta aseară, dar voiam să vă arăt acum. Uitați-vă cât de mic e buzunarul ăsta. E capitonat cu material foarte, foarte bun. Deci, efectiv, bagi două degete și dacă aprins farurile, implicit noaptea, se aprinde beculețul să-ți arate unde este butonul, ca să nu stai tu să cauți. Ai lumina care îți indică exact unde este butonul. Asta înseamnă atenție la detalii, dragii mei. Fie ploaie, fie vânt, fie crengile la pământ, îl avem pe Iisus Hristos. Și ăla e butonul, dacă dai jos apare Iisus Hristos. Glumesc, este child lock-ul manual, ca să nu trebuiască să scoți cheia fizică din cheia mașinii. Apropo de cheia mașinii, uite-o,
da? Buton închis, deschis și portbagaj și pentru America mai era aici butonul de panică. Este fix o chitană, un mâner de chitană. Uci, uci, uci. Da, fix așa este făcută și foarte economică, stă bine în mână. Chiar te simți că ai o sabie în mână. 6 window design. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cu luneta cu tentă verde. Acesta este 6 window design la Lexus LS. Pe cât de sofisticat e mașina, tot la buton se deschide bușonul. 82 de litri, benzină de 95, 10% concentrație de bioetanol, 0% diesel. Ca să ajungem la spatele mașinii, trebuie să plecăm din față și observăm așa. Dungă cromată, dungă cromată, dungă cromată, multi-stage hybrid, mergem în spate, dungă cromată, dungă cromată. Deci, practic, mașina este înconjurată de o dungă cromată. Fiind o mașină elegantă, e și normal. Dar nu prea am mai văzut la multe mașini de lux din ultima perioadă chestia asta. Ok, spatele. Mie îmi place spatele, cu toate că, vedeți, plafonul e un pic plonjat, nu mai are forma aia tradițională de berlină în 3 volume, se duce către un fastback, către coupe. Farul mi se pare, stopul de fapt mi se pare un pic exagerat, deci pleacă, abia de aici pleacă. Se duce, se duce, se duce, se duce, se duce, se duce, se duce. Bam. Vreau să-mi spuneți voi cum vi se pare mașina de la spate. Mi se pare frumos desenată. Nu pot să spun că e o mașină dumnezeiesc de frumoasă, dar e mai frumoasă decât S-Class-ul nou, e mai frumoasă decât Șeptarul nou. Poate nu e la fel de bine proporționată ca 8-ul nou, dar liniile sunt mai frumoase și mai frumoasă și decât Genesis G90. Dar vreau să văd o chestie. Observăm, aha, uite, exact ca la mașina chinezească. Deci la unele, când deschizi portbagajul, semnalizările se sting. La asta și la mașina chinezească pe care am testat-o săptămâna trecută nu se sting. Deci, practic, o să vadă cei de sus, o să vadă că ai avariile din avion. Și cam așa este spatele. Apropo, observăm antena acolo și aici avem două camere. Una este camera de marșalier, una este camera de oglindă, dar doar cea din stânga are stropilici. Păi dar ce mă? Oglinda este discriminată? De ce n-au făcut stropilici pentru amândouă dacă tot pus două camere? Avem două guri de evacuare false, două guri de evacuare reale și commitmentul, angajamentul făcut de Lexus Aerodinamicii, avem un difuzor de aer real, tati. Real. Și da, mai avem fante din astea aerodinamice peste tot în mașină. Găsim și la Toyota chestia asta, numai la Lexusuri. Hai să trecem la portbagaj. Aici este butonul, dar hai să vedem dacă merge cazaciocu. Fiind o mașină japoneză, ar trebui să meargă din prima la fix. A mers cazaciocu. Hai să vorbim un pic despre portbagaj. 400 de litri. Nu e el cel mai bine compartimentat, dar sincer mi-aduce aminte de portbagajul de la Mercedes-urile vechi. De ce? Uitați-vă, nu e mare distanță între portbagaj și finalul mașinii. Nu e deloc. Poți să urci obiecte, să le cobori sau să le ridici când ieși. Mocheta e de foarte bună calitate. Ai foarte mult spațiu în stânga și în dreapta, chiar dacă nu ai buzunare. Efectiv, e fix la baza mașinii. Unde se termină mașina, acolo e și portbagajul. Și seamănă foarte mult cu portbagajele de la W115, de la W126, de la W140, de la Mercedes-urile vechi. Chiar dacă nu sunt la fel de bine compartimentate. 400 de litri eu zic că e ok. Aici ai bateria de plumb a mașinii, aici ai panoul de siguranță și uitați-vă, chestia asta seamănă ca un puzzle. Și aici avem așa chestiile de... Uite, și punctele de ancorare. Ce interesant e că ai puncte de ancorare ascunse. Deci tu le ai, dar ele sunt ascunse. Și ce faci cu panoul ăsta dacă îți trebuie punctele de ancorare? Mă rog, nu mai contează. Și evident șurub și alte scule. Da. Dar mocheta, parcă n-am văzut nici la Rolls-Royce așa. Mocheta aș putea să dorm pe ea. Și aici ai mânerul de care tragi să deschizi bușonul. Da, în cazul în care se strică butonul. Am arătat că nu putem închide portbagajul din cheie. Îl putem închide de aici, însă ia fiți atenți aici. Pop, se duce înapoi. Pentru că același lucru se întâmplă și dacă îi pui contragreutate, rezistență, și practic spune că ai nevoie de o urgență. Deci asta e butonul de urgență. Băi, dă-mi-o înapoi. Observăm că avem și încuietoare aici, butonul de deschidere acolo, ăla doar deschide, nu face nimic altceva. Și hai să vedem dacă se închide din cazacioc. Uite că se închide. Dar nu se închide din cheie, dar se închide din cazacioc. Dacă vă duceți la rar și trebuie să căutați seria de șafiu ștanțată a mașinii, cum ni s-a întâmplat nouă cu Bugatti Veyron cu 2 ani, dar trebuie să facem o tăietură în podeaua mașinii ca să arătăm seria ștanțată. Iată. Ai un panou frumos aici, nu trebuie să tai nimic. Lexus chiar nu vrea să umbli sub capotă și a pus capace cam pe unde putea. Îmi place totuși că au lăsat un loc
pentru admisie și aici avem antifonare, avem amortizoare, evident, tot ce vrei. Aici vezi antigelul, aici uleiul, lichidul de parbrize și el undeva acolo, dar e cu negru, nu e cu albastru cum găsești. Panou de siguranțe, lichid de frână și, evident, motorul amplasat longitudinal. Noul Lexus LS nu mai are motorizare V8, ceea ce este un mare păcat dacă e să mă întreb pe mine. There's no replacement for displacement, mai ales când pleci de pe loc. Apropo, acum am văzut actuatoarele pirotehnice pentru capota care se ridică în cazul impactului pentru pietoni. Uitasem de ele. Bun, și avem V6-uri, două V6-uri pe mașina asta, unul aspirat și unul hibrid. Evident, majoritatea vor alege Lexus Hybrid Drive, adică 8GR FXS-ul ăsta, care este un analog al lui 2GR FKS. Este un V6 la 60 de grade din aluminiu, cu admisie din aluminiu, cu injecție mixtă și directă și indirectă D4S și distribuție variabilă. Avem VVTi pe evacuare și avem VVTi wide pe admisie. Ambele funcționează prin rotirea axelor cu came, însă wide-ul ăla, W, înseamnă că ai o plajă ceva mai largă. Și asta îi permite motorului să ruleze atât cu ciclu Miller cât și cu ciclu Atkinson simulat, ceea ce ar trebui să îi sporească eficiența. Raportul de compresie este de 13 și pentru cât de grea e mașina, ei declară un consum de 9,5. Tot motorul ăsta e gândit pentru eficiență. Multistage Hybrid este ceea ce numește Lexus pentru motoarele amplasate longitudinal. În esență, lucrurile au rămas neschimbate, adică avem motorul termic, MG1, MG2 și niște angrenaje planetare. MG1 este motorul generator, este cel care setează reducția și pornește motorul pe benzină. MG2 este motorul de tracțiune și motorul care regenerează energia la frânare. Însă de aici încep schimbările, pentru că deși avem ECVT-ul cu care ne-a obișnuit Toyota, Lexus, sau mă rog, cred că tot Toyota, a montat încă o cutie automată la ECVT-ul ăla, o cutie automată cu 4 trepte, cu 4 rapoarte. Ei bine, gândiți-vă la camioane. Știți, când poți să selectezi mai multe trepte, asta fac cele 4 trepte ale cutiei automate, setează 4 trepte de reducție la un CVT care are 1000 de trepte, o infinitate de trepte. E ceva foarte interesant, dar scopul acestui sistem este să facă mașina să se simtă mai puțin ACVT și mai mult a cutie normală. Deși la modurile confort, eco, normal și așa mai departe, mașina încă se simte oarecum CVT. Cu toate astea, uneori simți când schimbă câte o treaptă, știi? Când trece la o altă treaptă de reducție din cutia automată cu 4 rapoarte. Alt avantaj al acestei cutii cu 4 rapoarte este că ajută MG1 să nu se supratureze foarte devreme. Exact ca la un motor normal. El se învârte, dacă îi dai a doua scade turația, a treia scade turația, a patra scade turația și așa mai departe. Fix același lucru face și această cutie. Și îi permite și să meargă pe electric la viteze mai mari. Am înțeles că undeva până în 120-130 poate să meargă pe electric. Eu am mers cam cu 100-110 pe electric și a fost ok. Alt avantaj este că poți să accelerezi în viteze mici, la turații mari și să fie mașina rapidă și la viteze mari să ai o turație joasă a motorului electric și să fie mai eficientă din cauza asta. Deci dacă reduci turația motorului electric, evident îi vei crește și eficiența. Și ăsta este tot scopul. Însă cei de la Lexus spun că cel mai mult se simte la pedală. Și dacă vă uitați pe anumite site-uri, spune că mașina asta are 10 trepte. Deși în teorie are 4 infinități de trepte, dacă se poate spune așa. Nu, pe modul manual imită 10 trepte normale. Exact cum este cutia automată cu 10 rapoarte pe care cei de la Lexus o folosesc pe motorizările V8 sau V6 Turbo. Dar aici doar pe manual o să simți chestia asta. O să o testăm și noi, o să vedem cum este. Cert este că nu cred că va folosi foarte multă lume cele 10 trepte simulate. Când Lexus a spus că se simte la pedală, au mărit și capacitatea bateriei, cred că au mărit și tensiunea nominală a bateriei, vreo 311 volți acum. Prin niște studii, cei de la Lexus au aflat că în majoritatea cazurilor, în 90% din cazuri, șoferii nu folosesc mai mult de 50% accelerație și nu accelerează cu mai mult de 0,3G, pentru că după 0,3G devine, nu știu, ori deranjant pentru pasageri, ori plăcut pentru șofer, accelerația e mai vânjoasă. Și atunci, mărind tensiunea nominală a bateriei, au reușit să transmită atunci când mergi cu 20 de km la oră și 40% pedală, 40%
cerere în potențiometru de accelerație să adauge 170 Nm. Ceea ce înseamnă că atunci când tu pleci de pe loc și mergi încet, mașina se va simți mai puternică. Totodată, atunci când accelerezi de la 0 la 100 cu 40% sau 50% pedală, turația motorului va scădea cu 500 de rotații pe minut față de versiunea pre-facelift. Ceea ce o va face mai silențioasă, o va face mai eficientă, mai economică, cum vreți voi. Și s-a umblat și la Active Noise Cancellation și acum motorul sună ceva mai rafinat. Deși pe Sport și Sport Plus ai și, ghișe, sunet în boxe. Motorul termic dezvoltă 299 de cai la 6600 de rotații pe minut și 350 Nm la 5100, dar este irelevant când majoritatea timpului este generator și funcționează în turația aia de maximă eficiență. Motorul electric dezvoltă 179 de cai putere și 350 Nm și puterea combinată, pentru că niciodată nu vor lucra la capacitate maximă ambele motoare, 359 de cai putere și un cuplu maxim necunoscut, pentru că așa e Toyota, nu dă cuplul maxim necunoscut. Dar părerea mea e undeva la 500 Nm dacă este să-mi dau cu părerea. Cutia de viteze v-am spus, dar acesta este singurul Lexus all-wheel drive cu tracțiune integrală, hibrid, care are legătură mecanică între punți. Avem un diferențial central Torsen care transmite puterea către roțile față atunci când mașina are nevoie de acest lucru. Suta în 5,5 secunde și viteză maximă 250 de km pe oră. Dacă ai versiunea cu tracțiune spate, atunci accelerezi în 5,4 secunde până la 100. Ei zic 9,5 litri la 100 mediu, eu am scos 9,2, dar am mai stat cu mașina pornită, am mai arătat-o la lume, am mai filmat pentru promotor, whatever, și a crescut consumul la 9,6. Eu tot zic că este un consum mai mult decât decent. Ok, un 3000 diesel ar fi consumat mai puțin? Nu cred. Nu cred. Pe o mașină atât de mare nu cred. 2,4 tone. Apropo, pentru cine e interesat de motoare legere de la Toyota și VVT-iu, o să las un link în descriere, două de fapt, ca să citiți dacă sunteți pasionați de chestia asta. Pe lângă sistemele active de siguranță avem și pasive, precum airbag-uri cu acționare dublă în față, airbag genunchi șofer și pasager și airbag-uri laterale spate aici în pernuțele laterale ale scaunelor, pe lângă airbag-urile cortină, evident. Și mai avem aici un simbol de reciclare. Nu știu dacă ăsta înseamnă că este reciclat sau reciclabil. Dacă e cineva în domeniu, poate să-mi spună și mie. O să trecem acum la interior, ne focusăm întâi pe scaune. Ia fiți atenți aici. Uitați-vă la centura de siguranță în momentul în care deschid mașina. Să poți să înfici centura mai bine. Și este și iluminată și aici ai și un buzunar textil ca să nu-ți cadă cartofii de la Mac atunci când îi mănânci în mașină. Și ăsta este doar începutul. Da, electrice pe 28 de direcții. La început mi s-au părut un pic dure, rigide, dar mi-am dat seama că de fapt erau gândite ergonomic. N-ai cum să obosești în aceste scaune. Dovadă că nici Denis, mingea de tenis, nu ricoșează foarte mult. Deci ai niște pernuțe foarte bine gândite aici. Unele setări ale scaunelor pot fi făcute de la cele butoane, altele trebuie făcute de aici, din ecran. Și hai să vedem câteva. Tetiera, care se dă și pe spate și pe față. Umerii. Dacă ai nevoie la umeri aici, frumos, ok, poți să reglezi pernuțele la umeri. Apoi, lombarul, poți să-l dai în jos. Partea centrală aici a spătarului. Așezutului, pardon. Și evident tot felul de reglaje. Însă, probabil cel mai tare reglaj al scaunului dreapta față este acesta. Și da, poți să reglezi unghiul display-ului și din spate și din față. Ia uite aici spațiu, tati. Ce mai are în plus scaunul acesta al șoferului? Aici pentru genunchi are niște reglaje suplimentare. Dar cam acestea sunt. Încălzire, ventilate, masaj, shiatsu. Și credeți-mă, am mers de curând și cu Merzane, am mers de curând și cu Bentley-uri și ăsta este cel mai mișto masaj în scaun pe care l-am testat în ultima perioadă. Chiar este. E o plăcere, un deliciu la drum. Acum mi-am dat seama de ce coboară tetiera. Când am crezut inițial că e pentru vizibilitatea pasagerului din spate, dar după aia vine ecranul și blochează toată vizibilitatea. De ce coboară această tetieră? Pentru a-mi lăsa mie oglinda
vizibilă, ca să am vizibilitate în oglindă. Incredibil. Mi-am dat seama că dacă ar fi urcat tetiera, aș fi pierdut vizibilitatea în acel unghi. Wow! Dacă vedeți niște luminițe aprinse acolo, acelea sunt luminile ambientale inspirate din lămpile tradiționale japoneze Andon. Hai să vă arătăm și un cadru de ansamblu cu interiorul lui Lexus LS. Și ia fiți atenți aici, vedeți? Aceste linii transversale sunt inspirate de Koto, cred că Koto se numeau, echivalentul harpei în Japonia. Și vedeți, ca să nu se miște aceste dungi, au pus aeratoarele, sau mă rog, au pus grilele în spate, să nu simți diferența atunci când reglezi sistemul de climatizare sau aeratoarele, cum vrei să spuneți. Nu știu dacă o să se vadă acum, dar când oprești mașina și pernuțele astea coboară, astfel încât să-ți ofere un acces mai facil. Aici avem sistemul de climatizare Lexus Climate Concierge cu toate meniurile și toate funcțiile, însă probabil cel mai interesant este că avem butoane fizice aici și uitați-vă cum se vede când schimb temperatura. Atât de analog, totul este atât de analog, chiar dacă este digitală, mașina asta este superb. Ce este atât de special la Climate Concierge? Simplu, pentru că ai auto pentru climatizare, ventilație, încălzire, ventilație în scaune, încălzire în volan, în funcție de temperatura exterioară. Ai Nano E. Îl vedeți aici, Nano E. Nano E ce face? Emite particule microscopice încărcate negativ, ce fixează praful sau alergenii și le îngreunează și ele se duc în mochetă, astfel încât tu să nu fii afectat. Și S-Flow, ce detectează ce locuri sunt ocupate. Bă, dă-te naiba. Și ajustează automat climatizarea doar pentru locurile respective. Motiv pentru care eu când am deschis aici climatizarea, în dreapta n-a pornit, pentru că în poziția aia n-are cum să stea cineva. Deci, foarte bine. Ai 16 zone predefinite la interior. 16 zone, deci o fi climatizare pe 4 zone, dar ea de fapt are 16 zone. Și are un algoritm complex care asigură confortul climatic. Spre exemplu, dacă bate soarele pe mâna stângă, mașina simte chestia asta și îți va da mai mult aer rece din gura de ventilație din stânga. Asta e foarte tare. Și acesta este sistemul de sonorizare pe care voiam să-l testez de nu știu când. Da, avem difuzoare, mai multe, în plafon. De fapt, avem în total 23 de difuzoare plasate în 16 locuri diferite, cu 2400 de W și un sunet absolut demențial. Acum, după cum puteți observa, avem butonul de volum, de power și de tune, toate în același loc. Eu am avut când eram copil un magnetofon rus de la Rostov și dacă aveți amplificatoare, dacă sunteți audiofili, știți foarte bine că cei de la Lexus doresc să mențină acest standard, să zicem așa, al audiofililor. Motiv pentru care mașina încă are CD player și în spate are și Blu-ray, dacă vrei să te uiți la filme în calitate foarte, foarte mare. Deci, bravo! Apropo, nu o să insist prea mult pe chestia asta, dar vreau să punctez. La pre-facelift interiorul, zona asta de consolă arăta într-un fel, la facelift arată așa și la versiunea 2023 care are sistemul de infotainment nou și nu o să insist foarte mult pe sistemul ăsta de infotainment, avem butoanele acestea puse aici și nu mai avem trackpad, mă rog, e o întreagă, s-a mai simplificat un pic tabloul de bord. Frâna de parcare aici, autohold-ul aici, parcare automată, avem perdeluța spate aici, evident că și din spate o poți regla, încălzire, ventilație, scaun și toate reglajele pentru scaun aici, da, de aici dai full front sau return la scaun. Hai să arătăm și cotiera, dacă avem USB-A la facelift, la 2023 ai USB-C, priză de 12V, mochetă, totul, uite, mochetă și aici, toate materialele sunt bune, nu mai luăm pănelul ciocănelul pentru că avem materiale moi peste tot, efectiv materiale moi, calitate foarte bună și credeți-mă, la mașina asta când ai în lemn se simte a lemn. Faceți așa în noul Mercedes S-Class și o să se audă ca și cum ai da în plastic gol. Faceți asta. Duceți-vă la Lexus, băteți în asta, duceți-vă la Mercedes, băteți în asta. Hai să continuăm. Oglinda este o cameră cu multiple setări, sus, jos, rotire, zoom și luminozitate. Avem suport de ochelari capitonat. Avem un material pe plafon ce se numește Ultra Suede, care este un fel de Alcantara, nu este chiar Alcantara, pentru că Alcantara este o firmă privată, da? Tot material sintetic este, tot care seamănă cu Alcantara. Ultra Suede este un material făcut de altă firmă, așa cum Porsche lucrează cu Racetex, unii lucrează cu Alcantara, ei lucrează cu Ultra Suede. Mâner aici, cusut, piele, frumos, parasolar, cu lumină, extensibil, hop așa, cu suport pentru tichet de parcare sau card
Se simte demențial materialul ăsta Ultra Suede. Avem una bucată trapă, care nu este ea foarte mare, și copertina o tragi manual. O dai înapoi și hai să vă arăt o chestie. Uitați-vă la... Acum nu mai face. Până acum sărea așa. Boing, cred că avea ceva, dar mă rog, tot stând deschisă, probabil că s-a eliberat arcul ăla așa și nu mai este suficient de tensionat. Bum, și nu mai iese așa, iese în mod liniștitor, mod liniștit. Avem buton pentru SP, off, snow sau on și acum traction control turn off. Stai, eu vreau on. Gata. Este on. Moduri de rulare, normal și custom, da? Deci poți să ai normal, custom, ai eco și comfort, ai sport S și sport S+. Deci ai 6 moduri de rulare la mașina asta. La ce ți-o trebuie 6? Nu știu, și mai ai și modul snow pentru ESP. Acesta este tabloul de bord, îți oferă suficiente informații. Da, poate fi un pic micuț, poate că grafica e un pic desuetă, dar nu contează, își face treaba și aici toate sistemele de asistență le regăsești. Mai sunt niște butoane aruncate pe aici, butonul pentru suspensie EV Mode, Head-Up Display, care, apropo de Head-Up Display, stai să-i dau zoom, are o lățime de 60 de centimetri și o înălțime de 15 cm. Cel mai wide Head-Up Display și cel mai bun din punctul ăsta de vedere, e foarte puțin obositor fiind atât de wide și nefiind pe verticală. Ai nevoie să fie informațiile cum e docul la Windows sau la MacBook sau și așa mai departe, să fie acolo în bară, cum s-ar spune. Continuăm cu benzină, cu portbagaj, cu capota motorului, padelele, volanul e subțirel, evident se reglează electric. În momentul în care ieși din mașină, se retrage, dar bine, e mașina pornită acum, trebuia să o opresc. Torpedoul, da, este capitonat, iluminat, cotiera nu este refrigerată. Cam atât în față. Hai să continuăm pe scurt și cu sistemul de infotainment. Se controlează de aici, de la acest mouse trackpad, ce vrei să-i spui, cu aceste scurtături, dar din fericire este cu touchscreen. La 2023 primești sistemul nou de infotainment care se regăsește pe modelele Toyota și Lexus. Avem un Apple CarPlay care funcționează bine, fără niciun pic de lag, e full screen. Îmi place acest lucru, însă ca să ieși din CarPlay trebuie să dai pe meniu sau să te duci în Lexus. Uite, te duci în Apps, spre exemplu, și după aia te duci aici la meniu și dacă vrei să intri în CarPlay, nu ai scurtătură, trebuie să intri în meniu, după aia să apeși pe CarPlay. Mă rog, hai să ieșim de aici. Navigația mașinii nu știu cine o va folosi. Aici avem câteva funcții, scurtături în dreapta. E un sistem destul de vechiuț, un pic greu de funcționat, dar totul s-a rezolvat la modelele noi Toyota și Lexus. Au învățat și ei cât de mult contează pentru experiența utilizatorului un sistem de infotainment mai nou. Ai setup și undeva la climatizare ai și smoke detector. Dacă este aerul super poluat, ai și smoke detector și îți va spune acest lucru. Și era să uit, camerele 360 de grade le avem aici. Din nou niște camere care sunt un pic mai vechiuțe, dar cred că le-au schimbat la generația asta nouă. Și mai mult ca sigur le-au schimbat la 2023. Da, ca așa arată camerele 360 de grade. Dacă o bagi în marș arier, ceea ce o să o facem noi acum, da, avem camerele 360. Dacă mergem în față, reverse, front, dispare. Oricum, când o bagi în marș arier, perdeluța spate coboară și apare camera. Te descurci, îți faci treaba cu ea. Nu e nimic rău la camera asta, doar că în comparație cu altele arată un pic mai vechi. Dar ai Apple CarPlay, Android Auto, ai Mark Levinson Reference, ai multe lucruri care compensează pentru acest lucru. Și la facelift au pus Apple CarPlay Wireless. Acum sunt Apple CarPlay și Android Auto cu fir. Oricum nu contează, cu fir e mai bine decât wireless. Hura! Apropo, pe lângă cele 28 de reglaje electrice, mai avem și reglaje manuale tip butterfly aici la tetiere, care sunt foarte moi. Foarte, foarte moi. Interesant este că avem priza de 12V pusă aici între suporturile de pahare. Ce se întâmplă dacă verși? Bine, are capac, da? Hai să zicem că ai ceva pus aici și îi verși cafea sau ceva în priza de 12V. Ce se întâmplă? Apropo, am găsit un suport de telefon foarte mișto. Uite aici. Și am înțeles că ar fi fost făcut intenționat să fie suport de telefon? Could be. Na. Cert este că stă telefonul acolo. Ar trebui să prindem momentul în care, hopa, se retrage scaunul ca să poți să intri. Și hai să mergem în The Captain's Chair. Apropo, aseară am plimbat
unul din tovarășii mei, care are 1,83 m, el și-a făcut poziția asta la scaun, la 1,83 m mai a zis că mai are cam jumătate de pumn pentru cap. Și am observat și o chestie asta, la picioare ai spațiu, dar la cap persoanele, hai să zicem 1,90 m, 2 metri, s-ar putea să atingă. Evident, se poate lăsa pe spate, dar cât de în spate te poți lăsa dacă ai pasager în față, spre exemplu. Oricum, ce mai vrei? What do you want more Romanian, știi? Cât spațiu mai vrei? Cât spațiu să vrei în spate? Blu-ray, SD card, dacă vrei să te uiți la filme pe aceste ecrane. Buzunarele sunt micuțe, dar aia e, mai ai alte spații de depozitare. USB și aici butonele de volum pentru căști, că te poți uita prin căști. Suporturi de pahare, da, mașina are centură, ăsta este loc, nu recomand să stai nimeni aici. Consola este destul de mare și scaunul este destul de tare, până și eu ating cu capul dacă stau aici în locul din mijloc. Deci nu recomand, asta este o mașină cu 4 locuri, e făcută cu 5 locuri doar așa ca să fie. Acum, nu se poate scoate tableta, însă ai climatizare, ai scaune și poți 22 de direcții poți să reglezi la scaune, dacă îți vine să crezi așa ceva. Ia, uite, dacă vrei să stai cel mai pe spate, alegi butonul ăsta automatic. Și aici, ce tare, te reduce în poziția inițială, poziția de drept, să zicem. 2 memorii, ce mai vrei? Passenger, să muți scaunul din față, da. Relaxation, evident, full body stretch. Și acum am masaj, spot heater. Spot heater este să se activeze niște puncte calde, asemenea unor masaje japoneze. Nu mă pricep neapărat la masaj, tot ce știu este că poți să faci chestia asta, 40 de grade afară acum. Evident, poți să faci spot heater și să ai scaunele ventilate, pornite, ceea ce e foarte mișto. Hai, level 5 ca să le simt. Left, din nou, masaj, dar nu e nimeni pe scaun, deci n-ai de ce să pui. Shade și lamp, da, hai să vedem, să punem perdeluțele astea și uitați-vă la astea, uitați-vă la geamurile laterale, da? Avem 3 perdeluțe, toate se retractează odată, 3. Și aici la fel, foarte tare. Perdeluța din spate, lumina, tu poți să aprinzi lumina de aici, dar de ce să fii sărac? Mai bine ești bogat și apeși de la buton, nu? Ok, mergem. Scaune încălzite, ventilate, setări, screen off, poți să activezi ecranele. Ai un HDMI, dacă nu mă înșel, aici un HDMI, să poți să-ți conectezi ce vrei tu, ca să te uiți la filme. Practic, ai tot ce vrei aici. Da, nici grafica asta nu este probabil cea mai modernă, dar cui pasă când ai toate funcțiile astea. Când ai masaj și Shiatsu cu spot heater și scaune ventilate, autoscaune ventilate și atâtea perdeluțe și Mark Levinson și suport pentru căști și Blu-ray. Ce mai vrei? Ce mai vrei? Frigider să bei șampanie? Lasă-mă că beau alții. Tu bucură-te. Iertați-mă că nu v-am arătat și suportul pentru gambe. Doamne. Așa da. Așa să călătorești. Urmează să plecăm la proba de condus și am testat chestia asta de mai multe ori. Am vrut să văd dacă așa e. Nu există o mașină care să aibă o direcție atât de precisă off-center și o să pot să merg efectiv cu spatele atât de precis cum se întâmplă la mașina asta. Cu nicio mașină cu care am mers nu mi s-a întâmplat să pot să merg cu spatele aproape în blană, să fiu în totală siguranță. Bun, hai să facem proba de condus. De data asta o avem pe Rox în dreapta. Bună! Așa. Lexusul LS, una dintre cele mai confortabile experiențe. Hai să începem cu scaunele. Scaunele care pot fi reglate în 28 de direcții. Efectiv, nu ai cum să nu-ți găsești poziția la volan. Eu mi-am găsit-o și culmea, în mașina asta stau mai drept decât stau în alte mașini. Poziția la volan este destul de înaltă. Dacă este să îmi pun mâna în cap, mai am cam atât până la plafon. Asta dacă e să calculez la plafonul panoramic, dar față de plafonul normal mai am mai puțin, cam un pumn. Mi se pare că stau destul de sus, dar mie îmi place acest lucru. Volanul e electric, îl reglezi cum vrei tu, încălzit, subțirel, cu decupaje, padelele astea apropiate. E un volan
mai elegant decât multe alte volane și mai sport decât multe alte volane în același timp și ți-l poți regla efectiv cum vrei tu. Subțirel, îmi place, lemn, piele de calitate, vizibilitatea bună, așa se vede în oglindă. Singura chestie la oglinda asta, chiar și în poziția asta de zoom minim, hai să vă arăt acum, arăta frige, deci frige de stinge. Așa, uite, asta e maximum, da? Și asta este minimum. Chiar și în poziția asta, dacă vine o mașină în spatele tău, te sperii, gen, aoleu, mă lovește. După aia te uiți în oglinda asta și vezi că e mai departe decât ai crede. E bună oglinda, are rezoluție bună, refresh rate bun, dar ți se pare că mașinile sunt un pic prea apropiate. În ceea ce privește restul vizibilității, oglinzile astea puteau fi un pic mai mari, dar nu e o problemă că te descurci și în spate nu trebuie să te uiți. Mă rog, dacă mai vrei poți să te uiți, dar acele 3 geamuri separate din spate fac ca montantul C să nu fie atât de gros. Dar în general te uiți aici, te uiți în camera 360, ai blind spot, nu prea am simțit nevoia să mă uit peste umăr în spate. Acum, fiecare cu stilul său de condus. În ceea ce privește suspensia, având atâtea moduri, evident că cea mai mare diferență se face între confort și sport S+. Mașina e foarte confortabilă, însă mai simți chiar și pe confort anumite denivelări. Dacă ai o serie de denivelări mici și abrupte, atunci începi să le simți. Dacă ai o denivelare mare, mașina trece parcă plutește. Însă, dacă ai o serie, atunci trebuie să facă față acestora și suspensia mai transmite niște vibrații în habitaclu, dar nu e ceva deranjant. Adică gândiți-vă că treci de la un norișor la un norișor ceva mai zbuciumat, ca Nimbusul lui Son Goku din Dragon Ball, cam atât de zbuciumat. În niciun caz nu e o problemă. De silențioasă, netestând-o pe traseul meu de test, nu pot să o compar cu alte mașini, dar dacă ES-ul a fost una dintre cele mai silențioase mașini pe care le-am testat, LS-ul e și mai și. Mașina o avea scaune încălzite, ventilate, cu masaj, cu memorie. Uite, acum pot să-i fac o farsă lui Rox și să-i mut scaunul, știi? Să-l dau pe spate. Pot să fac asta, însă nu avem suprafețe încălzite, cotiere încălzite, așa cum găsim la alte mașini. Cu toate astea, cotiera asta e una dintre cele mai moi și, spre deosebire de multe alte mașini unde eu nu pot să stau cu cotul pe cotieră, că de aici e cotieră, aici pot să stau foarte bine și am o poziție la volan foarte confortabilă. Mă stau cu mâna așa și să conduc așa sau așa. Oricum, toată poziția la volan e ce trebuie. Acum hai să vorbim despre sistemul acesta de propulsie. Momentan, ca să pot să fiu atent și la drum și să pot să și vorbesc cu voi, am pus pilotul la 110 km pe oră. Consumul instant pe un drum expres cum e ăsta, care e un pic în urcare, undeva la 8-9, cam așa. Dacă o lași pe drum drept, se stabilizează 7,5-8. Pe autostradă te duci în 10-11, cam pe acolo. Dacă mergi la viteze 130-140 de km pe oră. Niște consumuri decente pentru o astfel de mașină. Se știe că modele hibride în general tind să consume mult la viteze mari de autostradă. Ei bine, ăsta nu consumă mai mult decât o Toyota. Bine, consumă mai mult decât un CHR sau un Camry, mai știu eu, la viteze mari, dar pentru cât de mare e mașina, cât de mare e motorul, cât de grea este mașina și ce are de tras după aia, e ok. Hai să facem niște teste așa de reprize, să vedem cum se comportă. Deci avem 110 acum și accelerez ușor. Crește turația până la 3000 și acum a schimbat o treaptă retrogradată, una din treptele alea 4, s-a dus în 4000, dar vedeți că nu se simte motorul, nu urlă motorul la 4000 să stea constant. Nu simți chestia asta. Asta e un lucru bun. Hai să revenim la 110 și să facem un kickdown, da? I-am luat un pic, dar suntem pe eco acum. Și mașina urcă fără efort, așa cum se întâmplă. Acum a schimbat, sau părea că a schimbat ceva. E mai mult decât rapidă, mai mult decât suficient de rapidă mașinuța. Acum,
că stăia un pic să gândească, asta e altă chestie. Dar dacă facem noi și o trecem în Sport S++, așa, hai să vedem. Răspunde mai bine și avem și sunet băgat în boxe, da? Ia, avem sunet băgat în boxe. Dar mașina nu are probleme. După ce, uite, s-a întărit suspensia, se simte. Se simte cum se întărește și suspensia pe Sport S+. Acum, hai să facem ceea ce își dorește toată lumea și nimeni în același timp. Hai să o trecem pe manual. Și suntem într-a 10-a acum, a 9-a, a 8-a, a 7-a, a 6-a, a 5-a, a 4-a, nu mă lasă mai jos de a 5-a. Și cu toate astea turația scade. Adică tot o treaptă CVT am avea ea. Schimba a 6-a. Ea schimbat singură, a 7-a, a 8-a. Degeaba. Poți tu să ai 1000 de trepte, că tot simulate vor fi, tot CVT e, tot se duce motorul în 5000 de ture, 6000 și îl lasă acolo. Adică sunt trepte simulate bune pentru frâne de motor și pentru regenerare. Nu sunt pentru altceva. Chiar nu sunt deloc pentru altceva. Așa că nu le recomand neapărat în a fi folosite. Ori pe confort, ori pe eco, dacă mergi. În modul normal mi se pare un pic inutil. Adică nu e nici confort, nici cald, nici măgar, nici nimic. Mie îmi place să merg pe eco. Ce e interesant este că poți să ridici suspensia în timp în mers, dacă ai un drum prost, și să fii cu suspensia ridicată, dar strici aerodinamica mașinii și va consuma ceva mai mult. Dar uite, dacă accelerezi ușor, ușor, ușor așa, ai foarte, foarte mult cuplu și mașina urcă fără cel mai mic efort. Acum, două lucruri mai trebuie punctate. 1. În momentul în care iei piciorul de pe accelerație, am oprit pilotul automat acum ca să vadă. În momentul în care iei piciorul de pe accelerație, la viteze mici, la viteze mari mai rar chestia asta, la viteze mici ai impresia că mașina mai accelerează un pic așa. Iei piciorul de pe accelerație și mașina încă continuă să îi dea gaz. Altă chestie, pedala de frână. Deși atunci când apeși, mașina încetinește, trebuie să apeși mai tare dacă vrei să te oprești. Cumva, dacă ai o presiune constantă pe pedala de frână, mașina nu vrea să se oprească și trebuie să apeși mai tare ca să se oprească. Exact în ultimii 5 km pe oră acolo trebuie să apeși un pic mai tare ca mașina să se oprească. Avem auto-hold pe care trebuie să-l repornești de fiecare dată și avem frână de parcare electrică aici pe care eu n-am folosit-o niciodată pentru că n-am văzut-o și nu se află în area mea vizuală și nu am obiceiul să o folosesc. Dar în momentul în care apeși pe parc și ieși din mașină, se pune automat. Surpriza plăcută, în schimb, a fost dinamica. Am fost surprins să văd că avem un pic de feedback în direcție. Am fost surprins să văd că ruliul nu este atât de mare, mai ales pe Sport S+. Am fost surprins să văd o ținută neutră în viraje, în ciuda masei mari a mașinii. Este mult mai entertaining to drive decât ar da să înțeleagă o astfel de mașinuță pentru gentlemani care vor să meargă în stil business. Chiar a fost o surpriză. Nu pot să spun că e BMW M5, că nu e BMW M5, e 2 tone jumate pe 5 metri 200 de mașină, dar la viteze mari stă bine pe viraj și ținuta este cât de cât neutră și simți. Deci simți diferențialul cum lucrează. Îl simți uneori. Hai să vedem pilotul automat. Ce am observat este că păstrează distanța foarte bine, nu schimbă banda singură, dar în momentul în care simte mașina în față, încetinește foarte lin, adică vede mașina cu mult timp înainte și încetinește aproape insesizabil. Hai să vedem. Hold steering wheel. E capacitiv. E capacitiv. Ia să mai încercăm o dată. Ia să vedem. Hold steering wheel. Capacitiv, cât de tare. Bun, și acum să vedem ce se întâmplă când îi dai drumul. Ține banda foarte bine, ce-i drept. N-am avut nicio problemă în a-l folosi. Chiar deloc. Ia, hold steering wheel. Volanul e de Lexus, normal. Pip, pip. S-a dezactivat. Acolo nu mai apare cu verde. Steering assist unavailable. Deci practic te lasă pe tine să faci ce vrei tu. Hai să-l reactivăm. Gata. Doar ține de volan. Dacă tu doar îți odihnești mâna pe volan,
ea face totul pentru tine. Nu mai trebuie să mai dai input. Asta e foarte mișto. Multe mașini moderne nu au așa ceva. Putea să schimbe banda, dar na, nu o schimbă. Cam atât a fost. Ce să mai... Lexusul LS, o mașină șmecheră. Aștept părerea voastră în comentarii. Rox, ție ți-a plăcut Lexusul? Da, Ce ți-a plăcut la el cel mai mult? foarte multă tehnologie. Are foarte multă tehnologie. Asta i-a plăcut lui Rox. Nu uitați că avem 3 giveaway-uri. Camera de bord de prima. Fiți abonați dacă vreți să intrați în concurs. Vă iubesc, mulțumesc. Ne apropiem de 70.000. Fără voi viața ar fi pustiu. Și pregătesc niște surprize pentru voi. Nu știți ce pregătesc pentru voi. Nu știți. Efectiv nu știți. Dar e posibil să luăm o mică pauză undeva între 18 și 27 de august, pentru că plec cu Bogdan, editorul meu, în Germania să cumpărăm o mașină. Hai, ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc că vă uitați la micul meu canal. Hai, zile, papa la băieți. Pa, pa! Ceau, mașini cu Luci Popa se încheie.